Salutare! A trecut ceva timp de la ultima noastră escapadă, dar acum vă salutăm din nou de pe aeroportul internațional Otopeni și urmează un drum lung, dar asta nu mai contează pentru că plecăm în Caraibi. În sfârșit am aterizat. Tocmai am coborât din avion, 2 scale, 3 avioane, mai mult de 24 de ore pe drum. Am avut și un incident pentru că am avut ceva probleme tehnice la ultimul avion și am pierdut vreo oră și ceva. Dar e noiembrie și afară sunt 28 de grade și nu vă puteți imagina bucuria de pe noi. Ne vedem un pic mai târziu. Neața. E 4:30 ora locală. Tehnic acasă e ora 10:30. Bineînțeles că nu am putut să dormim mai mult de atâta, cu toate că încă suntem obosiți. Dar tot am dormit vreo 7-8 ore. Ce vreau să vă mai zic este că taxiul, de exemplu, ieri de la aeroport până la cazare ne-a costat în jur de $25. Foarte mult costă taxiurile aici, dar eram $25 pentru 5 km de mers cu taxiul, asta ca să vă faceți o idee. Deci e undeva la $10 pornirea și $3 pe kilometru, dacă nu mă înșel. Foarte mult, dar la cât de obosiți eram și cu bagaje și așa, am zis că efectiv nu mai stăm să ne batem capul cu autobuze sau cu alte lucruri de genul ăsta. Iar cazarea pe care am avut-o aici în prima noapte a costat $55. E o cazare normală cu o cameră și baie. Dar asta nu e tot, pentru că am plătit $55 pe cazare pe o noapte, pentru că nu rămânem aici și o să vedeți că astăzi avem un alt avion și mergem pe o altă insulă. Nu că ne-ar fi fost dor de aeroport, dar ne-am întors deja aici. Pentru că peste vreo 2 ore, cam așa, urmează să luăm un alt avion. De data asta plecăm către Sfântul Vicențiu și Grenadinele. Dar până atunci numai bine și ne vedem mai târziu. La revedere! Go, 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 go. You got a mind, but even that could change. You could flip the gray matter like some batter in your brain. That's why I say, fake it till you make it A. And if you play that game, then you just might make a change. Rearrange all the bad to okay. Take the worst thoughts saying, turn them to a game. Take the best thoughts saying, put them on display. On repeat in your brain till you're feeling no more pain. Never slow yourself down, you can do some more. Push past all the pain and you'll find a door. Open it up and finally explore everything that you thought you could never do before. And even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Și cu aeroportul din Sfântul Vicențiu în spate, tocmai am coborât și noi din avion. O jumătate de oră am făcut, nu foarte mult, deși biletul a fost destul de scump. Și deja peisajul s-a schimbat radical față de Barbados, adică insula este mult mai verde și mai ales mult mai deluroasă. Uitați-vă un pic în spate cum arată. Barbadosul este mult mai plată ca și insula. Acum planuiesc să mergem să luăm un autobuz, pentru că taxiurile te rup aici, efectiv, și să ajungem la cazare. Și totuși, până ajungem la autobuz, haideți să vă arăt ce avem de urcat.
poate nu pare așa de nasol, dar în momentul în care ai ghiozdană și în față și în spate, nu e nici ușor. Bună dimineața! A doua zi aici în Caraibe. Suntem în Sfântul Vicențiu și Grenadinele. De fapt suntem în Sfântul Vicențiu, insula mare. Astăzi, în sfârșit, putem zice și noi că suntem cât de cât odihniți după cele 4 avioane și 3 scale pe care le-am avut, peste 24 de ore per total. Și o să plecăm în explorare, o să plecăm în capitală, care se cheamă Kingstown, nu Kingston, nu capitala Jamaicăi, deci Kingstown. Și o să vizităm fortul de acolo, o să vizităm grădina botanică, sperăm, și de ce nu și centrul orașului. Bineînțeles, pe după amiază o să ne retragem la cazare și o să vă arăt și cazarea și grădina, care este de-a dreptul impresionantă, și o să petrecem după amiaza la mare, aici, la Marea Caraibelor. Până atunci vă las, așteptăm autobuzul și ne vedem pe drum. Numai bine! Tocmai am coborât din autobuz. 3 dolari americani a costat drumul, cam 20-25 de minute, cam așa am avut de mers. Acum planul este să mergem să vizităm Fort Charlotte. Este fosta fortăreață construită aici pe insulă. Și avem de mers undeva la 42 de minute sau 2-3 km. Din păcate nu am microfonul de la cameră, l-am uitat acasă în Brașov, așa că sper ca sunetul să nu fie oribil. Dar vedem când edităm. Până atunci numai bine și ne vedem cu drumul. Până acum, cu toate că au și ei zone care nu arată chiar așa de bine, totuși ne-a uimit curățenia de pe insulă. Ne așteptam să fie mult mai multă mizerie, dar e destul de curat și ce pot să zic este că și oamenii nu miros, sunt curați, sunt spălați. E impresionant din punctul ăsta de vedere. Ne așteptam un pic la altceva. Ceva îmi zice că noi acolo sus trebuie să ajungem. Așa că să ne punem pe drum. Mai avem de mâncat ceva kilometri. Trebuie să mă dai cu barca. Ce? Trebuie să mă dai cu barca pe mare, că nu mai vii aici și nu putem să ratăm o asemenea ocazie. Hai. Ai auzit, s-a auzit bine? Ca de obicei, bafta noastră. 2,5 km mai târziu, 2,5 km la deal de fapt. Și ghiciți ce? Fortul e închis pentru renovare. N-are nimic, vine om optimist și spune așa: vom încerca să intrăm și să vedem măcar o parte, chiar dacă e închis în interior, măcar ne bucurăm de exterior.
Hai să mergem. Am zis că dacă tot am ajuns, am urcat până aici de fapt, să vă zic și câteva lucruri despre Fort Charlotte. El a fost construit în perioada colonială britanică, în secolul XIX. A fost de fapt și de drept finalizat în 1806. Se află la o altitudine de 300 de metri față de nivelul mării și oferă o vedere panoramică foarte bună asupra capitalei Kingstown și, de ce nu, și asupra celorlalte insule grenadine, mai ales Bechia, care se poate vedea în zare. Iar acum, cu Fort Charlotte în spate, coborâm și urmează să mergem să vizităm grădina botanică, care este foarte faimoasă. Ok, și iată-ne intrați și la grădina botanică. $4 americani au costat biletele de intrare, un preț foarte mic, ținând cont că este cea mai veche grădină botanică din emisfera vestică. A fost înființată în anul 1765 și se întinde pe 20 de hectare. Acum mergem să o vizităm. Pasărea de aici, din spatele meu, reprezintă animalul simbolic al țării Sfântul Vicențiu și Grenadinele. Ea a fost declarată în 1976 ca și simbol al acestei țări, dar din păcate această specie se află pe cale de dispariție. Este o specie catalogată ca fiind critică. În interiorul grădinii botanice pe care noi o vizităm, ei păstrează câteva specimene și cu ajutorul acestora speră să poată reîmprospăta populația nativă ale acestei specii. Hello! Hi! Hello! Hello! Hi! Asta se întâmplă când ajungi să vorbești cu papagalii. Bye! Bye bye! Gata și plimbarea prin grădina botanică. Cam o oră, nu e foarte mare grădina, cam o oră așa am petrecut înăuntru. A fost mică, fercheșă să spunem așa. Partea cu papagalii mi-a plăcut foarte mult. Am rămas efectiv surprinși când am încercat să vorbim cu ei și ce să vezi, li s-a și răspuns. Da, știau papagalii să zică hello, hi și bye și ajunsesem să țipăm pe acolo pe la ei astea 3 cuvinte, să-i facem să ne vorbească înapoi. Am și înregistrat, bineînțeles, treaba asta.
După cum ziceam, $2 de persoană, $2 americani de persoană intrare aici la grădină. Merită clar venit, merită clar intrat, e umbră, e curat, e frumos, e aranjat, jos pălăria. Planul mai departe este să mergem înapoi către centrul capitalei, să găsim un ATM, ceva, poate să scoatem niște bani, după care să mâncăm ceva, să căutăm un supermarket, să mai cumpărăm apă, bere și alte lucruri de genul ăsta și, bineînțeles, să vizităm un pic și monumentele istorice de aici, de pe insulă din capitală, pentru că știu că au cel puțin o catedrală extraordinar de frumoasă. Până atunci, numai bine! În spatele meu, vestita catedrală din Sfântul Vicențiu, ridicată în secolul XVI, dar haideți să o vizităm. Hello! Este de-a dreptul splendidă. Vitraliul ăsta a fost adus de către regina Elizabeta a Angliei aici pe insulă. De fapt, Sfântul Vicențiu și Grenadinele au o lungă legătură cu Marea Britanie și de acolo, de fapt, li se trage și limba vorbită, adică în general engleza, precum și faptul că conduc pe partea greșită a drumului. Nu trebuie să le strici biserica la oameni, catedrala. Fac o prostie. Am făcut-o stilul propriu. Regret. Bine, hai să ne cărăm mai repede de aici până nu ne pun ăștia să... Cred că fac o stricăciune azi, hai. Până nu ne pun ăștia să plătim ceva pe aici. Hai că și așa nu avem bani schimbați. Ok, trebuie să fac o corecție. Catedrala a început să fie construită în anul 1823, iar ea a fost finalizată în anul 1930. În schimb, stilul arhitectural este cel din secolul XVI și îmbină mai multe stiluri, și anume venețian, bizantin, multe alte stiluri de genul ăsta. Cam atâta despre catedrală, este frumoasă și de-a dreptul impresionantă. Intrarea este gratuită, nu costă absolut nimica și clar, dacă ajungi până aici în capitală, trebuie să vii să o vezi, pentru că e una din atracțiile principale. Cam atâta momentan. Mergem să vedem unde găsim să scoatem niște bani și să mâncăm ceva. Numai bine pe mai târziu. Suntem la un pub din ăsta local, se cheamă Pirates Pub. O să schimb acum camera și vă arăt ce mâncăm. Ok, Bianca mănâncă un beef burger cu cartofi prăjiți, iar eu mi-am luat fish and chips și 3 beri. Am băut deja 2 beri, acum mai avem doar una. Asta e o bere făcută în Trinidad și Tobago. Și toată treaba asta aici ne-a costat undeva la 46 de dolari din ăștia locale. Asta înseamnă undeva la 23 de dolari americani, deci 100 și ceva de lei. Tocmai am plecat de la pub, de la restaurant. Cum a fost mâncarea? Foarte bună, foarte bună, sățioasă. Mi-a plăcut foarte mult că nu am avut multe sosuri, deci a fost destul de light, deși a fost burger. Carnea în sine de vită foarte bună, deci mi-a plăcut extraordinar de mult. Da, și fish and chips-ul meu la fel. Per total, am mai zis deja, 23 de dolari americani, adică undeva la 100 și un pic de lei pentru 2 feluri de mâncare și 3 beri. Într-adevăr, porțiile nu sunt foarte mari, dar ținând cont că aici e foarte cald, parcă nici corpului nu-i trebuie chiar atât de multă mâncare să se simtă plin. Acum urmează să mergem la un market, să facem ceva cumpărături. O să mergem și în piața centrală să cumpărăm niște fructe și legume.
După care ne retragem spre cazare și probabil pe seară o să facem o baie ceva acolo jos și o să vă arăt și cazarea și grădina. Până atunci, numai bine! Câte persoane sunt înăuntru? 22. 22 de persoane într-o tubă de vreo 7, da? Și iată-ne proaspăți întorși înapoi la cazare. Bineînțeles că am luat din nou autobuzul și de data asta l-am luat de la autogara centrală din Kingstown. Și în stil caracteristic acestor țări, el nu a plecat până nu a fost plin. Și când zic plin, mă refer plin vârf. Adică, ca să vă faceți o idee, un autobuz care la noi transportă în mod normal undeva la 7-10 persoane cu tot cu șofer, astăzi a reușit să care 22 de persoane și bineînțeles toate stând jos, deci nu în picioare. Acum o să vă fac un pic turul cazării, să vedeți unde stăm aici în Sfântul Vicențiu și o să începem așa. Avem prima oară scara de acces pe unde urcăm, după care avem o terasă cu o priveliște superbă către Fortul V, acolo în capăt, și Indian Bay. Se vede în partea asta la altă, o plajă la care o să mergem în zilele următoare. Aici avem Blue Laguna, cu o priveliște la fel superbă. Este de fapt și de drept un loc de ancorare pentru diverse iahturi. Proprii noștri cocotieri cu nuși de cocos. Terasa, după cum se vede. Și haideți să intrăm un pic și înăuntru. Avem camera cu pat, plasă de țânțari, super ok. Aici un fel de mini chicinetă cu frigider și așa mai departe. Nu este chicinetă cu adevărat, dar ajunge. După care o canapea, noi o folosim ca de obicei pe post de depozit. Priveliștea, bineînțeles, dimineața, ca să vă faceți o idee, stai în pat și te trezești cu soarele, cu răsăritul ăsta. Bineînțeles, ușile de aici, geamurile se deschid de tot, se pot trage. Iar aici avem baia, toaleta, destul de micuță, dar ce este cu adevărat spectaculos este dușul, pentru că este open sky, adică efectiv nu avem nimica deasupra, putem să facem duș uitându-ne la stele sau, de ce nu, se poate vedea inclusiv marea. Bineînțeles că am dat ceva pe jos. Bun, și acum o să merg să vă prezint un pic și grădina, pentru că și ea este spectaculoasă, dar înainte de asta, să nu uit, era să uit ceva foarte important. Prima oară, dacă tot mergem jos la apă, să ne vestim și noi cu câte o sticlă de bere. Ok, și de aici începe grădina, noi suntem cazați acolo sus. Și haideți să vă țin un pic să vă arăt. Sunt 101 trepte către apă. Aici avem un căunel, nu știu dacă se vede, unde poți să stai să admiri peisajul și continuăm să coborâm. Un hamac în partea stângă aici. Urmat de 2 șezlonguri. Aici ajungi către o masă de picnic.
cele două caiace pe care le putem folosi. Sunt ale proprietarului. Și bineînțeles micuțul ponton de unde putem să intrăm să facem baie. Și cam așa arată peisajul de aici de jos. Cam atâta momentan. Ne vedem în apă. Tot ce pot să zic până acum e că apa e caldă. Din păcate, ieri a fost o furtună destul de mare, azi noapte, și apa e destul de tulbure, așa că nu se vede mare lucru. Dar mâine o să încercăm o altă plajă mult mai faină acolo, Indian Bay, și poate o să avem mai mult noroc să vedem pești și recifi și poate de ce nu chiar testoase. Până atunci, numai bine! Bună dimineața! A treia zi în Caraibe și a doua zi în Sfântul Vicențiu. Astăzi o să fie o zi cu mult soare. Vremea e extraordinară de când am ajuns, adică a fost doar așa o ploicică de maxim 2-3 minute aseară, numai bine cât să te răcorească. Și astăzi mergem la plajă. Din ce am văzut pe internet, plaja se cheamă Indian Bay și este printre cele mai apreciate plaje de aici, de pe insulă, de pe Sfântul Vicențiu. Dacă totul este ok, poate o să închiriem și o barcă cu un localnic, să încercăm să mergem să vizităm și Fort Duvet, care este un fel de stâncă în acel golf, da, în golful Indian Bay. Da, vedem când ajungem în sat acolo jos, dacă găsim pe cineva cu o barcă să ne ducă. Unde ți-e șapca? E în ghiozdan. Încă merge fără șapcă. Acționează mașinile, nu vrem să luăm autobuzul, stăm la picioare. Insula din față se cheamă Young Island și de fapt este un resort exclusivist acolo, iar Fort Duvet este în spatele acestei insule. Acum să vedem dacă găsim pe cineva cu o barcă să ne ducă la Fort Duvet. Dacă nu, o să mergem să facem baie în partea aia acolo, la Indian Bay. Good morning, sir. How much to take us to Fort Duvet? How many of you? Only two. 30 easy. How much? 30 easy, 12 US. 12 US or 30? 12 US, 30 Caribbean. Okay. Same thing. Deci pe scurt, 12 dolari americani sau 30 de dolari carabiani să ne ducă. Asta, da, cam așa. Ce facem? 30 de dolari. Mergem? Da? Ok. Da, bun. Luăm barca și mergem. De ce nu? Let's go. I got big dreams,
I'ma do big things. Yeah, you see me on the big screen looking so clean. I don't move slow, I move fast, right past anybody taking life for granted. Yeah, that's too bad. I'd be grateful for everything that I have. You only got this life, you don't get it back. Make the most of it, become the best that I can. Everybody look at me, I got a plan. You gotta work hard, play hard, do it from the start. Cause how you do anything is everything is art. Stay consistent and do it every day. Don't let fatigue get in your way. Cause 10% of something is better than nothing. You better do something if you wanna be something. I can feel my stomach rumbling, I'm hungry. Big things coming, I ain't bluffing, yeah. No, I don't wanna stay the same, yeah. So I keep pushing through the pain, yeah. That's the only way to make a change, yeah. So I fight every day and train, yeah. It'll all be worth it. One day it'll all be worth it. So I keep pushing through the pain, yeah. That's the only way to make a change, yeah. I've had enough. E superb, deci este efectiv superb. Fort Duvernet, nu Duvet, Duvernet, mai este cunoscut și ca Rockfort aici în mod local și a fost construit de către englezi la începutul anilor 1790, în timpul domniei regelui George al III-lea. În 1828 el se numea Young Sugar Loaf, iar după aceea a primit denumirea de Fort Duvernet și a jucat un rol foarte important în cel de-al doilea război Cara-Ibian. Bun, nenea tocmai a plecat și ne-a lăsat aici pe insulă. A zis că o să petrece în jumătate de oră, sau noi am zis că o să stăm cam jumătate de oră aici. Sperăm să nu rămânem naufragiați. Acum o să mergem, să urcăm să vizităm fortul sus. Tot ce pot să zic e că îți creează sentimentul ăla de naufragiat, așa, te simți cumva în mijlocul oceanului, nu e niciun picior de om aici și e un sentiment straniu, dar în același timp plăcut. Întotdeauna mi-au plăcut cărțile, de exemplu Insulă Misterioasă sau filmele, acela cu Castaway, dacă nu mă înșel, se numea filmul și îți creează clar acea impresie. Adică uitați-vă un pic în jur, în spate, o insulă, să zicem, virgină și aici frumusețea asta de mare. Dar haideți să și urcăm că bag mâna în foc, că priveliștile de sus sunt de-a dreptul extraordinare. Începem urcușul. Vrei să numeri treptele? N-aș vrea să le număr, vreau să ne țină picioarele și papucii, că avem papuci de baie. Foarte important de specificat. Ne descurcăm noi. Asta înseamnă Caraibe. Foarte, foarte abrupt, dar merită pentru peisaj. Extraordinar. Greu la deal, a? Ha, uite apă. You better watch out, I'm on the climb to the crown in my prime right now. Hear me loud, I've been spitting for a while now. I'll
by myself, independent DIY now. Don't need no help, I've been beating out labels and money and budgets, it's funny. I do all the work, yeah, keep it 100. I fight for my dreams, I would die for these things. I believe in myself, I refuse to be weak, I like to build things. Empires that are built. Și am ajuns. Nu e foarte lung drumul, dar e foarte abrupt. Dar nu e foarte lung. Avem aici așa o măsuță. Din păcate nu e foarte amenajat, dar tot merită. Vă arăt și voi imediat priveliștea. Yeah, so I fight every day and train, yeah. It'll all be worth it. One day it'll all be worth it. So I keep pushing through the pain, yeah. That's the only way to make a change, yeah. I've had enough. Get to the top, I promise. 'Cause I've had enough. $50 a costat plimbarea noastră mică cu barca. Într-adevăr, nu e foarte mult, cam 5 minute dus și 5 minute întors, dar peisajul e extraordinar și merită să vizitezi fortul. Cel puțin dacă te țin picioarele să urci, nu e foarte mult de urcat, dar am mai zis deja, e destul de abrupt. Dar totuși nu înțeleg, au un nivel de trai destul de ridicat. Sunt foarte curați, se vede pe ei că nu duc lipsă de bănuți. E o plajă medie așa. Și totuși nu înțeleg de unde. Nu prea am văzut pătura asta de jos. Am văzut și vreo 2-3 posturi. Foarte puțin. Iar vin și zic, foarte puțin. Și de obicei în capitală e plin, dar și casele îngrijite și nu neapărat îngrijite. E plin de vile, e plin de oameni cu bani, foarte mulți bani. Nu știu, ori s-au adunat în insulița asta oameni care s-au mutat din alte țări, nu știu, poate din Anglia, poate așa, care au venit și au investit și s-au stabilit aici, ori nu știu, nu-mi dă. Chestia asta nu-mi dă. nici mașinile nu sunt foarte jafuri. Nici mașinile nu sunt jafuri, oamenii foarte scump îmbrăcați, dar bine îmbrăcați, se vede că au posibilități. Deci au posibilități. Plaja e cu nisip negru pentru că insula e vulcanică. Good morning! Paradis aici sub pomul ăsta. Efectiv. Și curat. Nu este mizerie, nu sunt chiștoace. Nu e curat, ce să mai...
Gata, am ajuns înapoi la cazare după aventura noastră pe ziua de astăzi. Suntem destul de obosiți și de la apă și de la soare, așa că o să facem fiecare câte un duș, după care probabil o să stăm și o să ne relaxăm și o să privim peisajul din fața camerei noastre. Până mâine vă zic, numai bine! Bună dimineața! A treia zi în Sfântul Vicențiu și Grenadinele. Și astăzi ne-am hotărât într-un final să vizităm și Grenadinele. Așa că acum suntem în drum spre port, spre ferry, să luăm ferryboat-ul către Bechia, dacă îi pronunț corect numele. Bechia, de fapt și de drept, este cea mai mare dintre Grenadine. Dacă nu mă înșel, sunt undeva la 32 sau 52 de insule numite Grenadine. Într-adevăr, nu toate sunt ale lui Sfântul Vicențiu și Grenadinele, ci o parte sunt și ale Grenadei, dar Sfântul Vicențiu are cele mai multe dintre ele. Bechia este, ziceam că este cea mai mare insulă, cea mai mare dintre Grenadine. Are o istorie foarte bogată, mai ales pe partea de pescuit și vânat balene. Și astăzi o să vizităm capitala de acolo, și anume Port Elizabeth, cel mai mare oraș. O să facem, bineînțeles, baie, plajă și o să ne bucurăm de peisajele pe care ni le poate oferi acea insulă. Până atunci ne vedem pe drum. Numai bine! De minute, cam așa a făcut feriul din Sfântul Vicențiu până aici. Și dacă insula aia mi se părea tropicală și ne dădea impresia de pirați, de Caraibe și așa mai departe, insula asta este și mai și. Este mai sălbatică, mai puțină populație, până și Port Elizabeth, care este orașul principal și de fapt și de drept, să zicem, capitala de județ a Grenadinelor, este mult mai mic și mai rustic. Acum planul este să mergem un pic pe jos și să vizităm Fort Hamilton. Este un fort care, sau mai bine zis, de unde se poate vedea întreg Port Elizabeth-ul, dar orașul inclusiv cu golful de aici. Iată-ne ajuns și la Fort Hamilton. El a fost construit de către britanici la finalul anilor 1700 și a fost de fapt și de drept ales ca și punct strategic. Este mai degrabă o baterie, nu un fort în sine. A fost ales ca și punct strategic pentru priveliștea foarte bună pe care o oferea asupra tot ceea ce înseamnă golful
intrarea în orașul Port Elizabeth. Există și o legendă locală care spune că tot prin 1700, după finalizarea fortului, din greșeală, unul din tunuri a fost îndreptat greșit și nu către nave, ci către insulă, și legenda spune că astfel, cu tunul respectiv, au reușit să despice vârful sudic al insulei în două și să creeze o mică insuliță. El era un punct strategic foarte important și ajuta Beckway și Port Elizabeth să se apere de către pirați, de către atacurile piraților și ale francezilor. Acolo a fost îndreptat din greșeală tunul și legenda zice că domnul ăsta este cel care a despicat acea insuliță de restul insulei. Ca și idee, se ajunge foarte ușor aici, e cam 1 kilometru de mers pe jos din locul unde te lasă feriul. De fapt și de drept feriul te lasă undeva acolo în spatele meu. E la o altitudine de 100 de metri, deci nu e foarte mult de urcat și ok, nu este foarte impresionant, dar priveliștea pe care ți-o oferă este extraordinară. Iar acolo este plaja unde o să mergem astăzi să ne bălăcim și bineînțeles să facem snorkeling. Dacă nu mă înșel, se cheamă plaja Elizabeth. Dacă plaja de ieri a fost superbă, asta de astăzi este, efectiv te lasă fără cuvinte.
suntem efectiv lihniți de foame. E ora 3 și n-am mâncat decât astăzi dimineața, așa că o să ne înfructăm acum. Totul, adică 2 porții de mâncare, un suc și o bere au costat $92 caraibieni. În lei asta înseamnă undeva la 180 de lei, cam așa. Până pe ferii vă las, pentru că mi-e foarte foame. Numai bine. Și uite așa, mâncați și băuți, dar în continuare foarte obosiți de la apă. Mergem să ne căutăm un magnet ca și amintire, după care așteptăm să luăm ultimul ferry de aici, de pe insulă, să ne ducă înapoi în Sfântul Vicențiu. Pot doar să zic că îmi pare foarte rău că părăsesc Bequia sau cum s-o pronunța, pentru că a fost de-a dreptul extraordinară. Prima mea impresie când am ajuns aici a fost așa o gură căscată. E, cred că, cel mai frumos loc în care am fost. Loc cu plajă, loc cu mare, loc de făcut baie. A fost spectaculos. Apa ireală, curat, oamenii foarte prietenoși. Deci, efectiv, îmi pare rău că n-am putut sau nu puteam să stăm mai mult de câteva ore aici. Bună dimineața! A 4-a zi în Sfântul Vicențiu și astăzi de pe la 7 până acum la aproape 9 a tot rupt cu ploaia. Se vede că e destul de norat. Dar sper acum să avem câteva ore bune, fără ploaie și poate chiar și fără soare, să fie înorat, că nu ne deranjează lucrul ăsta. Și să mergem să vizităm Black Point Tunnel, un tunel care a fost construit cu ajutorul sclavilor. Dar nu vă zic mai multe acum, ne vedem mai târziu. Numai bine! Proaspăt coborâți din autobuz, tocmai am ajuns la Black Point Tunnel. Cu urechea dreaptă nu mai aud absolut nimica, pentru că efectiv a urlat muzica și am stat și cu capul în Twitter-ului, au undeva montate pe aici pe sus. Dar, na, peisajul e frumos din mașină, merg ca demenții, dar totuși conduc safe, nu știu cum să explic. În schimb, foarte îngrămădeală, cum v-am zis și în zilele trecute, într-o dubă de 7-10 persoane îi bagă 20 ceva și uneori ajung să stai așa chercit. Dar nu contează, e o aventură în sine. Cum? M-am dezmorțit și eu acum. Băi, eu m-am distrat în autobuz, adică îmi place la nebunie de oamenii ăștia. Oricât de aglomerat ar fi autobuzul, te primesc, îți fac loc, se îngrămădesc pentru tine, te iau și în brațe dacă trebuie, deci chiar mișto. Bă, și îmi place muzica lor, altă chestie. Îmi place muzica lor super ritmată. Astăzi am avut și partea de muzică mai din Europa. Cunoscută. Mai cunoscută de noi, da, a fost mișto, mi-a plăcut. Bun, acum următoarele ore o să stăm și o să vizităm aici Black Point Tunnel, inclusiv cu această grădină sau nu știu exact ce este. Vă arăt și voi imediat, numai bine.
I was born to be a fighter, had these dreams and desires. I would be something better, energy, got a fire in my soul to keep burning, a pain that keep hurting, a curse is emerging, feel the thirst, keep on working, I won't stop, I won't quit, to the top of this shit, I get lost in the work, sweat dripping, not a bitch, I get mad, I get pissed, I get after this shit, hit the gas, feel the grip, adrenaline, never miss, I'm not patient, but I've learned to embrace it, cause I've been working, I've been waiting, never complacent, cause I'm so close I could taste it, want it away from everything I've been chasing. I'm honest and I promise that I got this. I'm launching, all I've wanted has been exhausting. I'll teach you how to harness, control the conscious. You got this, yeah you got this, you gotta want it. Shot, life ain't fair. Are you gonna win or will you play scared? I will not stop, I am prepared to get to the top, yeah you must be rare. Gotta like. Vă ziceam că oamenii ăștia sunt curați și insula este destul de curată. Din păcate, cam asta, ce se vede în spatele meu, este tot ce aduce oceanul din larg. E mult mai învolburat aici și uitați tot ceea ce înseamnă poluare. Tocmai am ajuns la obiectivul principal, tunelul Black Point. El a fost construit în 1815 de către colonelul Thomas Brownie. A fost construit cu ajutorul forței de muncă a sclavilor. Are 100 de metri în lungime și a fost săpat în stâncă dură vulcanică. La vremea respectivă, când a fost construit, el a costat foarte puțin bani pentru că au folosit sclavi ca și forță de muncă și era utilizat pentru a căra mai ușor zahărul dintr-o parte în alta a insulei pentru a putea fi foarte ușor de urcat pe navele comerciale. Haideți să-l și vizităm. To get to the top, yeah, you must be rare. You got one shot, life ain't fair. Are you gonna win or will you play scared? I will not stop, I am prepared. To get to the top, yeah, you must be rare. Gotta like, hey, I will not stop, I am prepared. To get to the top, yeah, you must be rare. Yeah, I'm not man, it's not coming. To be the best, I can be on the mountain. I see you on the other side, but I know my first life was an accident, and now it's coming. Yeah, I'm not man, it's not coming. To be the best, I can be on the mountain. Aici depozitau zahărul în aceste mini peșteri săpate și tot aici existau macarale cu ajutorul cărora încărcau navele. Apa este destul de adâncă și în momentul în care marea era liniștită, ele puteau să vină aici și să acosteze astfel încât să fie încărcate. O să mergem să vizităm Walilabu Bay. Pentru cei care sunt fani Pirații din Caraibe, o să-și dea seama că aici au fost filmate scenele din Port Royal, din Pirații din Caraibe, The Curse of the Black Pearl. Ne așteaptă 2 autobuze până acolo și tocmai vine un autobuz. O cursă cu autobuzul mai târziu și tocmai am ajuns înapoi în capitală, în Kingstown. Și acum trebuie să mai luăm încă un autobuz ca să ajungem în Walilabu Bay, dacă pronunț corect. Ziceam că este foarte faimos și cunoscut pentru fanii Piraților din Caraibe, pentru că aici au fost filmate toate scenele din Port Royal, din primul film. În plus, pe lângă asta, este și un loc foarte, foarte fain unde poți să faci snorkel. Și dacă ne ajută vremea și pare că se înseninează, cel mai probabil o să facem și snorkel. Așa că vă las și ne vedem pe drum. Numai bine!
Da, și iată-ne ajunși și la Wadi Labu Bay. Singura noastră problemă este că văd că momentan e pus lanțul pe poartă. Dar o să ne plimbăm un pic pe aici și vedem. Da, s-ar putea totuși să fie prea devreme, să fie ajuns prea devreme. Vedem acum. Ca de obicei, bafta noastră e închis platoul de filmare, sau ce a mai rămas din platoul de filmare. Pentru că în 2013 a fost un uragan și niște inundații foarte mari și acele inundații au distrus foarte mult din platoul construit de cei de la Disney. Dar acum mergem aici jos la plajă să vedem un pic cum arată și nu știu, poate mai târziu se deschide, habar n-am, rămâne de văzut. Se pare că nimeni nu știe pe aici care, cum, când sunt deschise. Închis, dar tot am reușit să venim să vedem platourile. Am coborât pe plajă și de pe plajă am mers un pic și am ajuns aici unde au fost platourile de filmare și haideți că vă arăt și vouă imediat. De aici încep platourile de filmare. Din păcate sunt lăsate destul de în paragină. Dar încă se pot vedea anumite lucruri care erau folosite pentru filmare. De exemplu, aceste tunuri. Acolo, în larg, unde se văd acei piloni, era de fapt cheiul unde Jack Sparrow a venit cu barca, dar a fost distrus acel chei de către inundații. Și astea aici sunt clădirile construite pentru filmare. Un fel de mic muzeu aici, câteva telefoane. Niște coșciuge din fibră de sticlă. Două spânzurători. Pardon, o spânzurătoare și două ghilotine sau ce erau astea. Avem și un cățel. Și câteva din clădirile folosite. Păcat că este totul lăsat în paragină. Deci clădirile au fost construite de cei de la Disney și era o reproducere a unui oraș, Port Royal, din secolul XVIII. Și după cum se poate vedea și în interior, nu au dat jos schelele pentru că nu aveau nevoie, pentru că nu au filmat în interiorul clădirii și aveau nevoie doar de exterior să arate bine. Și bineînțeles că fac treaba asta ca să fie cât mai ieftin. Aici avem și câteva poze din timpul filmărilor și niște liliaci sau păsări. Hai și în partea asta. Tot e bine că n-am venit degeaba până aici, adică putem cât de cât să vizităm.
Aici îl avem pe domnul Jack Sparrow într-un butoi și lângă Harry Potter sau nu știu cine e ăsta. Glumesc, nu e Harry Potter, e un pirat. Nu se vede de soare. Acum cred că se vede un pic mai bine. Iar aici este cheiul unde a fost filmat filmul. Mi-e un pic frică de cățel, dar se pare că e prietenos și nu prea are treabă cu noi. Iar acolo este stânca unde ziceam că în timpul filmului Jack Sparrow vine cu barca și vede pirații cum erau spânzurați. Ia vedem dacă putem să dăm și un pic de zoom. Cam așa. Ok. Și asta este din nou una din clădiri construită pentru film, acum transformată în restaurant, dar din păcate închis astăzi, sau cel puțin la ora asta. Lasă-i, Bibi, te rog. Iar acesta este restaurantul. Uitați-l aici și pe domnul Jack Sparrow, care se pare că are o mână lipsă. Una din trăsurile folosite în film. Ăsta, dacă nu mă înșel, este ultimul film sau penultimul, nu mai știu exact. Da, frumos restaurantul, păcat că e închis. Într-adevăr, peisajul e foarte, foarte fain. Da, cam atâta de aici, de pe platouri. Păcat că e în paragină, păcat că se strică, dar e fain să vii și să vezi unde au făcut oamenii ăștia filmul și cum au construit diverse clădiri pentru filmări. Acum probabil o să mergem să vedem dacă găsim o plajă și să facem o baie, pentru că începe să se facă destul de cald afară. Numai bine! Din păcate, astăzi e sâmbătă și am stat, cred că 40 de minute ca să luăm un autobuz către următoarea noastră destinație, și anume plaja Mount Wayne Beach. Este una dintre cele mai frumoase, sau lumea zice că este una dintre cele mai frumoase plaje de aici, de pe insulă. În primul și în primul rând pentru că este o plajă cu nisip vulcanic. Deci asta înseamnă că nisipul este negru.
Mergem acum un pic prin junglă și sper eu în câteva minute, zeci de minute, poate să ajungem la ea. Bună dimineața! Ultima zi aici în Sfântul Vicențiu și pentru că astăzi avem avionul la 7 seara către Barbados, am vorbit cu tanti de aici de la cazare și am rugat-o frumos dacă poate să ne ajute cu un late check-out. Și a zis că da, a fost super de treabă și a zis că putem să plecăm până la ora 5 după amiaza. Așa că o să încercăm ceva nou ce nu am mai încercat până acum, și anume să mergem cu caiacul aici în port. Și acum trebuie să luăm vâslele aici din spate. Ne vedem jos la apă. Hai! Du-te la caiac, ce mai? Eu mă duc la caiac, dar vino cu vâsla. Cine dă la vâslă? Că doar nu o să dau eu. This is my favorite part, right here. Și după jumătate de oră am reușit să ne urcăm și pe barcă. Și acum să-i dăm. Da? Invers, că te duci spre barcă și nu vrem să intrăm în coliziune. Da, e pe mine. Prima oară în viața noastră cu caiacul, dar e plăcut. E un sentiment fain. It's Construct Productions. Hey.
This is my favorite part, right here. Let's go. Ok, și peisajul ăsta din spatele meu înseamnă un singur lucru. Și anume că ne întoarcem înapoi la aeroport. Din păcate, asta înseamnă că săptămâna noastră în Sfântul Vicențiu și Grenadinele se termină aici. Și ne pare foarte rău că plecăm, mai ales din cauza oamenilor și, bineînțeles, a peisajelor. Dar nu disperăm, pentru că mai este încă, sau mai bine zis, ne mai așteaptă încă o săptămână în Barbados. Așa că ne vedem acolo. Numai bine! Salutare în sfârșit din Barbados. Am ajuns aseară undeva pe la ora 10:30 aici la cazare. Și astăzi ne-am trezit mai obosiți. Am mers până la supermarket, am cumpărat una alta de mâncare și acum suntem înapoi la cazare și am zis să vă fac și vouă turul și probabil că după amiază o să mergem ori la plajă, ori să vizităm ceva. Bun, haideți să începem cu turul cazării. O să schimb acum camera și după cum ziceam începem așa. Asta este căsuța în care stăm noi. Aici avem o mică, să zic așa, terăsuță, nimica special. Loc unde poți să bagi mașina dacă vrei. Aici avem un spațiu de relaxare. Momentan e plin de bagajele noastre peste tot. Avem și televizor, aer condiționat, ventilator. Aici avem bucătăria, baia cu duș. Nimica special, dar ok și curat. Și avem și dormitorul aici, cu pat și un dulap unde putem să ne punem lucrurile. Și cu o saltea care scârție, pentru că e nouă și oamenii cred că nu au dat încă jos folia de pe saltea. Ok, cam asta în mare cu cazarea. Am plătit undeva la $450 pentru o săptămână. Cam aproximativ aceeași sumă pe care am plătit-o și dincolo în Sfântul Vicențiu. Tot pentru o săptămână, tot $450, doar că acolo aveam priveliștea aia super, super faină. Aici, din păcate, nu e cazul. În schimb, suntem într-un cartier destul de liniștit. Suntem în cel mai mare oraș de pe coasta de vest a insulei și undeva la vreo, să zic, 800 de metri, poate un kilometru de plajă. O plajă foarte faină pe care sunt convins că o să o vizităm în zilele care urmează. Cam atâta momentan și ne vedem mai târziu. Până atunci, numai bine! E ora 11, am mâncat și tocmai am plecat de la cazare. Și am zis să începem astăzi cu ceva mai ușurel, așa că o să luăm un autobuz și o să mergem în capitală, în Bridgetown, să vedem pe acolo cum e viața și cam ce avem de vizitat. Așa că ne vedem pe drum. Numai bine! 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set the rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. Thank you! Thank you!
Ei, așa, și ca o primă impresie, proaspăt ajuns și aici în Barbados, în Bridgetown, în capitală, ce pot să zic este că e mult mai multă lume, totul este mult mai animat decât în Sfântul Vicențiu. Din păcate este și mai multă mizerie și oamenii nu par a fi la fel de prietenoși ca cei din Sfântul Vicențiu. Mult mai mulți turiști, adică acolo dacă am văzut 10 turiști în total e bine, pe când aici vedem 2-3 oameni albi la câțiva pași. Acum ne plimbăm pe o stradă principală, destul de turistică și mergem un pic să mai vizităm, să vedem ce mai găsim pe aici. Magneți. Tone de magneți. Pereți de magneți. Sunt mare fan magneți. Peste tot pe unde merg trebuie să cumpăr măcar un magnet, așa că nu o să ratez ocazia asta. Oricum, orice ați face, nu intrați cu femeile la raioanele de cosmetice, că nu mai scap. Adică îi se și zice, îi se explică, dom'le, nu avem bagaj de cală, dom'le, nu putem să luăm chestii cu noi pe avion la întoarcere pentru că nu se poate. Dar nu contează. Da, foarte, foarte bun ăsta. Mă spăl des cu el pe cap și mă condiționez. Ia, dă un pic. Mergem? Nu, mai încerc. Du-te și caută magnet. Nu au magnet. Oi, oi. Oi, oi, oi. Bridgetown-ul mai este cunoscut pentru câteva lucruri. În primul și în primul rând pentru arhitectura de tip colonial britanică. În al doilea rând, în jurul Bridgetown-ului s-a născut faimoasa cântăreață de muzică pop R&B, Rihanna. Și în al treilea rând este unul dintre puținele locuri din lume pe care George Washington le-a vizitat. De aceea aici în Bridgetown se găsește și o casă unde acesta a locuit, nu neapărat vizitat, ci chiar locuit în afara Statelor Unite ale Americii. Și tocmai am ajuns la George Washington House. După cum ziceam, este singurul loc unde președintele Americii a locuit în afara Statelor Unite. Da, din păcate am decis să nu intrăm. Costă $20 de persoană să intri să vizitezi și din ce ne-am uitat așa la poze pe Google, da, e drăguț, dar în același timp nu mi se pare că ar merita 200 de lei ca să vizitezi o casă normală, câteva încăperi și o grădină, deci nu mi se pare de-a dreptul spectaculos. Așa că ne bucurăm că măcar știm că am venit până aici și am văzut unde a locuit George Washington. Haideți să ne încercăm norocul la Muzeul de Istorie Național al Barbadosului, pentru că este în vecinătate. Mergem să vedem cât este biletul de intrare și vedem dacă intrăm sau nu. În total, $20 americane au costat 20 de bilete, 2 bilete de intrare aici la muzeu, deci cam 100 de lei. Și în mare parte o să vedem un pic din istoria națională, istoria naturală a insulei, după care un pic din partea de sclavie, ce a însemnat mai departe emanciparea pentru ei și, bineînțeles, și o galerie de artă. Cam asta cuprinde în mare muzeu. Da, haideți să intrăm să vedem. La începutul muzeului ne este vorbit un pic despre
formarea insulei și despre fauna și vegetația locală de aici, de pe insulă. Următoarea parte a muzeului este, bineînțeles, despre locuitorii acesteia, oamenii, cum au ajuns aici, despre tradițiile lor și modul lor de trai. Sclavia a reprezentat o perioadă, o etapă foarte importantă și în același timp tristă aici, pe insulele din Caraibe. Iar această pictură ne arată un pic cam care era viața sclavilor în acele secole și puteți vedea oamenii cum munceau pe câmpuri, bineînțeles, păziți de către patronilor albi. Și ce vreau să vă mai arăt iarăși foarte impresionant este modul cum erau aduși din Africa pe aceste nave de efectiv care cărau sclavi. Și ca să vă faceți o idee, navele astea aveau 3-4 punți și uitați-vă cum erau puși efectiv ca sardelele, unul lângă altul. Nu conta, efectiv să încapă cât mai mulți. Și bineînțeles că foarte mulți dintre ei nu ajungeau la destinația finală pentru că mureau pe mare. Gândiți-vă că făceau probabil câteva săptămâni din Africa până aici și stăteau așa, probabil fără apă, fără mâncare, fără să se poată să miște cu valurile oceanului, deci condițiile erau groaznice. Și odată ce ajungeau aici, viața lor era în continuare probabil și mai rea. Următoarea parte ne arată efectiv emanciparea odată cu eliberarea de sub dominație și căpătarea statutului de țară independentă și ne arată un pic cum au început oamenii să se descurce singuri, cum au început să se ocupe de educație, să-și formeze un guvern, legi și așa mai departe. Opinia despre muzeu? Încă stau să mă gândesc. Inițial am zis că totuși e cam scump și mi s-a părut că e un pic cam... nu știu cum să spun, nu neapărat incomplet, cât, nu știu, nu foarte mare, nu foarte bine structurat, dar până la urmă, dacă stau să analizez un pic, da, am avut partea de sclavie, am avut partea de dezvoltare după sclavie, am avut parte de conexiuni cu alte continente, galerie de artă și partea de jocuri interactive pentru copii. Per total mi-a plăcut, totuși rămân la impresia că e puțin cam scump biletul. Părerea mea în 3 cuvinte. Bine, nu sunt chiar 3 cuvinte, un pic mai mult de 3 cuvinte, dar nu merită. Nu că nu mi-a plăcut muzeul în sine, e ok-ish, mai ales partea de istorie naturală, că îți explică și îți arată foarte mult despre coral și ăsta e un lucru important din punctul meu de vedere. Într-adevăr interesant un pic și partea cu sclavia și cu emanciparea, în fine. Dar pentru prețul pe care îl cer, mie personal mi se pare prea mult și nu cred că merită să intri. Da, nu, acum am venit, l-am văzut, e super ok. Vedem mai departe ce mai găsim. Numai bine! Și uite așa, după o oră jumate de mers cu autobuzul din Bridgetown către Town, nu pot exact să-l pronunț. Nu Georgetown, Spice Town, ceva de genul. Space Town, în fine, nu mai contează. Spacey Town. Că am plecat, bineînțeles, la ora de vârf și nu. Sunt mai american decât ne așteptam, dar o să vă povestesc mai încolo. Deja apune soarele și epuizați și de căldură și noi și telefonul, nici ăsta nu prea mai are baterie. Acum mergem șontâc către cazare
Și cam asta a fost pe ziua de astăzi. Cam atâta. Mergem, mâncăm ceva, facem un duș. Până mâine, numai bine. Bună dimineața! A doua zi în Barbados și astăzi, în sfârșit, mergem și noi la plajă. Old Town! Old Town! Stai acolo. Un autobuz mai târziu și 15 minute pe drum și am ajuns aici la Folkestone Marine, nu uita cum zice, Folkestone Marine. Folkestone Marine Reserve. Noroc că scrie acolo. Unde? Nu văd. Acolo. Pe aia. Așa. Ideea e că aici au o chestie destul de mișto făcut. Au și centru de vizitare, magazin de suveniruri. Poți să închiriezi diverse din astea pentru snorkel. Zonă de picnic, tenis, basket, not. E foarte mișto amenajat. Au și terenurile aici de sport. Așa că haideți să intrăm și să vedem. Hai, Mihăiță! Arată super. Și o biserică. Hai să vedem bisericuța asta, vrei? Sărim pe aici? De ce? Lumea merge pe iarbă. Vedeți cum mă ceartă, nu mă lasă să merg ilegal pe iarba ăstora. Adevărul e că dacă îi scoatem mașinile astea de aici din peisaj, ai putea să faci un platou de filmare fără probleme aici, la cum arată totul. Construit în 1628 și scrie că este cea mai veche biserică din Barbados. Deci gândiți-vă că are aproape 400 de ani biserica asta. Și arată splendid. Biserica se cheamă St. James. Ați văzut deja că a fost construită în 1628, deci are aproape 400 de ani vechime. Iar înăuntru ei se găsește un clopot din anii 1600 și este o biserică anglicană. Iar ăsta este clopotul despre care vă vorbeam. ...423 de ani. Și ne apropiem și de plajă. Din păcate am impresia că oceanul este un pic cam agitat astăzi. Dar vedem cum vor fi condițiile. Plaja este de-a dreptul superbă.
Ce ai făcut tu la risotto de 4 Am stele? venit să fac un duș. Da, ai plătit? Dar n-am plătit, dar trebuia să fac duș și n-aveam unde. Și am intrat și acum nu m-a întrebat nimeni. Am făcut duș și am plecat, n-am. Cred că putem să ne băgăm și la ei în piscină și oriunde că, din ce am observat, nu au brățări de all inclusiv sau ceva de genul, oricum lumea nu te întreabă nimic, că nu se așteptau să vină românii aici și să facă lucruri de genul ăsta. Așa că nu. Da, haideți să vă arăt un pic. Pe aici așa căsuțe. Ia uitați-vă cu piscină la ieșirea din căsuță. De ce te strângi? De ce? Mergem să bem niște bere? Punem pe camera 201? 210 perfect. 210? Acum să vedem cum ieșim din resort. Hai pe aici. Sau vrei la beauty salon? Frumos, frumos, într-adevăr. Un resort de genul ăsta cred că costă undeva la vreo 2-3 mii pe săptămână. Da, frumos, cu cascade, cu... Da, suntem ca și cum suntem de aici, adică nu e ceva ieșit din comun. Hello! Adică, na. E în jur de ora 12 și tocmai am plecat de la plajă după vreo 2 ore și ceva de bălăceală și de stat la umbră de data asta, nu la soare. Și acum am zis că dacă toți suntem lângă, sau mai bine zis, dacă toți suntem la periferia orașului, Old Town, am zis haide să dăm o tură să vedem și pe aici așa un pic care e vibe-ul. Știu că nu sunt lucruri de vizitat pe aici, dar să vedem așa un pic cum e situația. Știu că este destul de turistic orașul. $8 un rom punch, adică $4 US. Mamă, ce tare e! E foarte tare, dar e foarte bun. Mamă, ce tare! Ceva gust de fructe tropicale, rom și scorțișoară deasupra, dar e bun, chiar e bun. Salutare! Astăzi este miercuri și este ora 8 dimineața și o să urmeze o zi plină. O să luăm 2 autobuze care o să ne ducă să vizităm 2 obiective turistice, și anume o fostă plantație de trestie de zahăr și o distilărie de rom, sau mai bine zis romrărie, cum îmi place mie să le zic. Și poate la întoarcere o să ne oprim și la o plajă. Cam ăsta este planul în mare. Ne vedem mai târziu. Numai bine! Give me a sign, will everything be alright? I need a sign, cause I don't wanna waste my time. Sometimes I don't wanna wake up, I feel tired in my bed, wanna lay up, watch TV and step out fake love, let the drama unfold with my brain numb. Yeah, I'm still digesting everything that's going on, second guessing if this world is a place worth saving. I feel lost in this world as of lately. Give me a sign, will everything be alright? I need a sign, cause I don't wanna waste my time. I wish I knew if all of my dreams would come true. I wanna be free, I gotta find a way to believe.
10:30 și am reușit și noi în sfârșit să coborâm din cel de-al doilea autobuz și acum mergem către distilăria de rom. Odată ieșiți din capitală și din zona aceea turistică, peisajul s-a schimbat total și ne simțim ca într-o zonă rurală, așa, de țară, cu case, câmpuri, oameni care lucrau pe câmp, tractoare și așa mai departe. E frumos. Din punctul meu de vedere, mi se pare mai frumos decât zona turistică, dar în general, mie personal îmi plac mai mult zonele de genul ăsta, pentru că îți faci o idee mai bună despre cum este cultura locală și cum sunt oamenii de aici, din părțile astea. Tocmai am ajuns la distilărie, ea se cheamă Foursquare Rum Distillery pe engleză și povestea este următoarea. Este construită pe o fostă plantație de trestie de zahăr și a fost deschisă, inaugurată prin anii 1720, după care încet a fost închisă și redeschisă de o familie de aici locală în anul 1996 și de atunci produce, bineînțeles, rom. În plus, nu este la fel de cunoscută precum distilăria Mount Gay, care este mult mai turistică. În schimb, din ce am văzut pe internet și citit în review-uri, ci că este extraordinar de frumoasă și merită vizitată, chiar dacă nu este la fel de cunoscută precum cealaltă. Give me a sign, will everything be alright? I need a sign, cause I don't wanna waste my time. Sometimes I don't wanna wake up, I feel tired in my bed, wanna lay up, watch TV and step out fake love, let the drama unfold with my brain numb. Yeah, I'm still digesting everything that's going on, second guessing if this world is a place worth saving. I feel lost in this world as of lately. Give me a sign, will everything be alright? I need a sign, cause I don't wanna waste my time. I wish I knew if all of my dreams would come true. I wanna be free, I gotta find a way to believe. All I know is that if I give up. Intrarea pe proprietate este gratuită și te poți plimba pe aici efectiv pe unde vrei și cât vrei, sau poți să plătești undeva la $10 dacă nu mă înșel și să iei un tur cu ghid și bineînțeles poți să mai plătești dacă vrei să deguști din romul lor. Vedem la final dacă a meritat să venim până aici, dacă merită poate să luăm cu ghid sau nu, rămâne de văzut. Me making moves, you gon' see me scheme like I got something to prove. Working like a fiend, yeah, I do just what I do. Got a purpose, got a view, turn my vision into truth. My dreams are becoming lucid. The more I work improving, the more I fight, keep moving. I am not losing, pride keeps me refueling. I will be better real soon, yeah, real soon, yeah. Give me a sign, will everything be alright? I need a sign, cause I don't wanna waste my time. I wish I knew if all of my dreams would come true. I wanna be free. Vedeți, exact ce ziceam, o să vizitezi distilăria fără nicio problemă. Ca să vă faceți o idee, aici deja miroase a melasă și este un miros de alcool în atmosferă. Și astea sunt butoaiele unde se pune romul la maturat și din cauza lor romul ia acea culoare de caramel pe care o știm pentru romul brun. Și tehnic ar trebui să fie butoaie de whisky. Unul dintre cele mai scumpe romuri pe care le produc ei.
Cam așa arată un boiler modern în care se face romul. Acesta cred că este în reparație. Câteva premii câștigate de această distilărie, de exemplu premiu pentru inovație, premiu pentru mediu, export, premiu pentru antreprenor, aici este domnul care are deschis distilăria în 1996, David Seal. Voiam să vă arăt cum arată, sau mai bine zis cum arăta fabrica, distilăria, înainte să fie redeschisă. Avem aici câteva imagini și se vede că era într-o paragină totală. Iar acum suntem în zona de degustare, unde se pot găsi toate brandurile și specialitățile de rom pe care ei le produc. Ok, so am plătit $20 americani ca să facem o degustare de rom și asta include 6 tipuri de rom și da, o să degustăm amândoi. Vedem acum ce e. The shape of the bottle came from a leather rum pouch. You will see the pirates or the sailors carrying it. Nice. I didn't know that. 43%. 10 years. Mamă, ce miros. Da, dar cred că nu o să fie așa bun, că astea vechi sunt mai... Astea sunt le basic. Da, deci astea chiar. Yeah, this is the best one I think now. Very nice. Cheesecake over ice cream. She's in love, I can tell you. Yeah, so your sausage you put milk. Perfect. You're welcome. Can we take like a photo? It's possible. Yeah, she finished. You want the glasses as well? Yeah. Very nice. Și tocmai am ieșit un pic mai beți de aici, de la degustare. Ne-a costat 100 de lei sau $20 americani să degustăm 6 tipuri de rom. Sau mai bine zis, cam tot ce aveau ei la vânzare, mai puțin cele cu adevărat VIP, costa undeva la $70 americani să guști în sticlele lor super extra mega, nu știu ce. Aici noi am degustat chestiile mai comerciale, dar au fost super faine. Hai, o părere la cald despre distilărie? Distilărie, bun. Foarte fain organizat. Mult teren, să zic așa, închide. O părere foarte scurtă, extraordinar, de fain de venit. Da, ca și părere, clar merită să vii până aici. În primul și în primul rând, intrarea este gratuită și cel mai șocant lucru pentru mine este faptul că poți să vizitezi distilăria în timp ce ea funcționează. Adică turul e gândit în așa fel încât să poți să o vizitezi fără ghid și în același timp să nu fie periculoasă pentru turiști. Dacă tot vii până aici, merită să faci o degustare de rom dacă îți place romul. Prețul este rezonabil și în al doilea rând, sau al treilea rând, cred că deja vorbește și la mine un pic romul. Grădina în sine, clădirile, tot spațiul este curat, frumos amenajat. Pe scurt, clar, merită o plimbare până aici. Ne vedem un pic mai târziu. Numai bine!
Ora 4 fără 10 minute și haide să vă fac și rezumatul zilei de astăzi. Tot începe bine, pe la ora 6 dimineața ne trezim, ne spălăm, facem o înviorare, mâncăm ceva, pe la 8 și 10 plecăm din casă. Zicem noi, mergem să vizităm Romrăria și fosta plantație de trestie de zahăr. Și după care o baie pe seară. Toate bune, zi și făcut. 8 și 10 plecăm frumos din casă, ne urcăm în primul autobuz. 2 ore mai târziu, pe la aproximativ 10, ajungem în capitală. Asta înseamnă undeva la, cred că 20 de kilometri, ceva de genul. Bine, ok. Luăm celălalt autobuz. Pe la ora 10 jumate, de data asta, în jumătate de oră, ajungem la Romrărie. Vizităm Romrăria, toate bune și frumoase, superbă, într-adevăr, degustăm rom, foarte bun. Pe la 11 jumate, cam așa, haide să plecăm de la Romrărie, să vizităm fosta plantație de trestie de zahăr. Când ne uităm pe Google Maps, ce să vezi? Singura zi din săptămână când plantația de trestie de zahăr este închisă este miercurea, adică astăzi. Zicem, hai, nu e o problemă. Schimbăm planul, hai să mergem să vizităm o mănăstire foarte veche de aici de pe insulă și foarte frumoasă. Perfect, întrebăm 3 persoane ce autobuz trebuie să luăm ca să ajungem la respectiva mănăstire. 3 persoane ne răspund, luați autobuzul Savannah College. Savannah College, vine autobuzul Savannah College, luăm autobuzul. Ne urcăm frumos în autobuzul, ne plimbăm o oră jumate cu autobuzul, ce să vezi, nu ajungem la mănăstire, ci autobuzul respectiv mergeam cu tot o altă direcție. Mergem frumos până la capăt cu autobuzul și după aceea ne întoarcem înapoi la Romrărie, să zicem, sau pe lângă Romrărie, da? Cam de pe unde plecasem. În momentul ăla ne dăm seama că e în jur de ora 1 și că probabil o să ni se facă și foame și nu o să mai avem timp să mergem să vizităm nici mănăstirea respectivă. Și zicem în continuare, ok, nicio problemă, hai să mergem la o plajă. Scoatem Google Maps, ne uităm pe Google Maps, alegem o plajă frumoasă. Ne urcăm în autobuz să mergem către plaja respectivă. Nici nu ne urcăm bine în autobuz și ne scrie gazda de pe Airbnb că au văzut vecinii că de la noi din apartament curge apă pe la ușa de la intrare. Îi zicem gazdei, ok, ne întoarcem cât de repede putem. Zic, bine, haideți, vă așteptăm. Mergem cu autobuzul respectiv cât mergem, coborâm din autobuzul respectiv să luăm următorul autobuz către cazare. Încă o oră jumate ca să ajungem înapoi la cazare și încă n-am ajuns, încă mergem. Repet, e ora 4 după amiază. După calculele mele, am greșit intrarea. După calculele mele, undeva la 5 ore am făcut astăzi cu autobuzele și sincer nu știu dacă am vizitat sau făcut ceva mai mult de o oră jumate. Este horror, groaznic, traficul de aici de pe insulă și bineînțeles și cum circulă aceste autobuze. Ele sunt multe și dese, dar merg foarte, foarte încet. Dar nu este o problemă, pentru că de mâine am zis că o să schimbăm planul. Și o să vedeți. Acum ajungem la cazare, vedem ce găsim acolo, dar până mâine vă zic numai bine. Ce face Bianca acum? Zine! Aerisesc pașaportul. Da? Le umpli cu aer de Barbados? Da. Și uite așa, începe o nouă zi. E 8 și un sfert.
suntem voioși și plini de viață. Planul pe ziua de astăzi este să mergem să vizităm un mic parc național, după care o fostă plantație de trestie de zahăr, iar spre finalul zilei să mergem ca de obicei la o plajă. Dar toate lucrurile astea rămân de văzut, pentru că, după cum am descoperit și în celelalte zile, planurile pe care ți le faci dimineața în Barbados nu prea se potrivesc cu planurile, sau mai bine zis, nu prea se potrivesc cu ce se întâmplă în timpul zilei. Așa că rămâne de văzut. Dar nu-i bai, suntem încrezători și momentan îi dăm la picior către autobuz. Watch me as I take off. I'll be working until I have all of my days off. Then I'm surfing in California when I'm paid off. I'll be blurring my vision, sipping on that bass sauce. La da da, watch out, I'm coming, yeah. I know. În Barbados, o mică bucurie ai și în momentul în care reușești să ajungi la destinație. Atâta pot să zic. Fairley Hill este de fapt un mic parc național și ar trebui să avem niște priveliști foarte faine asupra coastei de aici de sus și avem și o mică ruină care se poate vedea. Vi le arăt și vouă imediat. I'm on vacation, I'ma stay off. La la la. Now I'm taking all my days off. La la la. Yeah, I'll be in the top spot, putting work in, 'cause I'ma be a boss. In a penthouse, jacuzzi, turn it hotter. On the roof, waiting for me is a chopper. Cha cha cha. I'm living in a daydream, yeah, it may seem, but I manifest this every day, see. I got things I've been working on daily, and I stack it all up till it's mainstream. I got the attitude, do what I have to do to be the best in the game, got gratitude, no bad mood, just fab views, ooh. Watch me as I take off, I'll be working until I have all of my days off. Then I'm surfing in California when I'm paid off. I'll be blurring my vision, sipping on that bass sauce. La da da, watch out, I'm coming, yeah. Parcul a fost deschis în 1966 de către regina Elizabeta a Marii Britanii. Din păcate, astăzi o parte din lucrurile care sunt aici sunt închise pentru că sunt, de exemplu, în renovare. Clădirea din spatele meu se numește Great House și a fost construită în 1818. Iar în 1956 aceasta a fost restaurată pentru filmul Island in the Sun, dar din păcate la restaurarea ei s-au folosit foarte multe materiale inflamabile, cum ar fi lemnul, iar imediat după terminarea filmărilor aceasta a luat foc și a ars și de aceea acum au mai rămas doar zidurile de piatră. După o scurtă vizită, mergem către St. Nicholas Abbey. Mergem de vreo oră și ceva. Problema e că am luat-o pe coclauri, că așa ne arăta Google Maps, și am reușit să ne pierdem. Suntem acum pe drumul cel bun, dar a trebuit să ocolim foarte, foarte mult. Avem noroc că totuși e destul de înorat și tocmai ce a ieșit soarele și nu ne rupe chiar așa de tare. Working on daily, and I stack it all up till it's mainstream. I got the attitude, do what I have to do to be the best in the game, got gratitude, no bad mood, just fab views, ooh. Watch me as I take off, I'll be working until I have all of my days off. Then I'm surfing in California when I'm paid off. I'll be blurring my vision, sipping on that bass sauce. La da da, watch out, I'm coming, yeah. Blow up, yeah, I just wanna blow up, yeah, I just wanna blow up, yeah, I just wanna. Costă $33 de persoană ca să mergi cu trenul de aici pe traseu până aici și înapoi.
Și credeți-mă că traseul nu este foarte lung. Ca să înțelegeți de ce zic că nu merită, asta e gara unde suntem acum. Și uitați-vă aici unde este balta asta, da? Și dacă mergem foarte puțin, putem vedea balta acolo. Nu știu, o să ne mai gândim un pic dacă are rost să dăm $66 pentru probabil 10 minute de mers cu trenul aici. Mie personal mi se pare extraordinar de mult, dar ne gândim și ne hotărâm. Da, am hotărât să plecăm pentru că ne-am uitat și pe Google Maps și sincer cred că 700 de metri face trenulețul ăsta. Hai, poate un kilometru așa tras de păr cu toate curbele și alea. Și efectiv nu merită să dai $66 americani pentru 2 persoane pentru așa ceva. Într-adevăr, înăuntru e frumos, e curat, e foarte fain amenajat, dar nu merită. Așa că îi dăm mai departe la picior și sperăm să ajungem la Cherry Tree Hill, așa se cheamă. De fapt acolo ar fi oprit și trenulețul care pleca de aici și acolo avea gara finală, să zic, după care s-ar fi întors. Și cică de acolo poți să vezi o panoramă foarte, foarte faină. Așa că ne vedem acolo. Numai bine. Exact ce vă ziceam, n-am mers nici 5 minute și am ajuns în capătul trenului, deci efectiv fac bani pe curul turiștilor cu faza asta, clar nu merită. În schimb, priveliștea de aici de sus este extraordinară. Prefer să am picior frumos decât să fiu burger cu picioare cu în mașină. Las! Bianca e supărată că pe lângă noi au trecut vreo 3 mașini cu Island Safari și ăia îi zâmbeau frumos și făceau cu mâna, în timp ce noi mergem pe jos. Piciorul frumos. E o bandă mașină închiriată chiar. Dacă noi nu avem dreptul să conducem, acum trebuie să vii să dai de permis aici. Ca să poți să-ți iei mașină de închiriat, nu-mi place treaba asta. Da, mă, dar nu e mai frumos cu autobuzul. Bă, e un mare minus asta cu mașina, sincer. Dar, da, din păcate nici transportul în comun nu te ajută. Adică, autobuze sunt, dar aglomerația este fantastic de mare. Nu te poți deplasa. Efectiv, ieri 5 ore în autobuz și o oră și ceva vizitat. Bă, n-ai cum să strici o zi în Caraibe în halul ăsta. Nu ai cum, efectiv. Adică ieri am ajuns supărată, pe lângă faptul că eram inundați acasă, pentru faptul că n-am putut să profit de ziua asta, să fac altceva. Aș prefera să stau măcar la plajă, dar să fiu în natură. Nu să mă doară fundul de la scaunul din autobuz. 5 ore dus întors. Incredibil așa ceva. O distanță 30 de kilometri maxim. Nu știu. Ne-am mai și pierdut. Moara de vânt Morgan Lewis este cea mai mare și cea mai bine păstrată moară de vânt din Caraibe și a fost construită în anii 1700.
Salutare! Ora 1 și 5 minute. 3 beri mai târziu am oprit la fiecare bodegă pe care am găsit-o în sat și acum am ajuns în această coșmerie de unde ar trebui să luăm autobuzul înapoi către Spice Town. Mai avem de așteptat doar o oră, până pe la 2. Aia dacă vine. Dacă vine autobuzul și toate zburuci frumoase, mergem direct la plajă. Deci, numai bine. Cum am vorbit? Obeți-vă, după 3 beri, vreau să vă povestesc că așteptăm autobuzul. Ce ai zis? Pa! Pa! 27 minute, încă așteptăm. Păi ce puie? 3 și 10 și în sfârșit am reușit și noi să ne întoarcem. Pentru un drum de 6-7 km, vreo 15 minute de mers cu autobuzul, hai 20 să zicem, am așteptat aproape 3 ore, 2 ore 40, cam așa. Urmează o zi destul de plină, dacă toate planurile or să meargă conform celor plănuite de noi. Ar trebui să vizităm în sfârșit o plantație de trestie de zahăr și o fostă mănăstire, sau de fapt actuală mănăstire, după care o să ne oprim la plajă. Momentan picură, foarte lejer așa, dar din ce am văzut în vreo 2 ore ar trebui vremea să-și revină și să iasă soarele. Asta nu e o problemă aici la tropice, pentru că vine câte o ploicică de aia de 10-15 minute, după care dă din nou soarele. Momentan cam atâta, ne vedem pe drum. Numai bine! Watch out for her dark side, yeah, she got some sharp eyes. See her for the first time, never let her out my sight. I just wanna stay up, look at you all made up. Dirty thoughts are seeping into my mind, I can't wait up. Ooh, she looks so good, got me straight in the mood. She read that room, she know just what to do. Moving that body, she dancing and shaking, it's making them crazy, she know how to move. She said she's ready to party, let's get it started. Tequila straight out the bottle. She looks so good when she's sipping her model. Nu știu dacă se vede, 12 fără 10 și 3 autobuze mai târziu. Deci noi am plecat la 8 jumate și de-abia acum am ajuns la plantație. Deci povestea Barbadosului se repetă. Dar nu mai contează, suntem aici și e splendid, uitați-vă și voi. Fun, 4 shots and we turning up, dancing cause the night is young, too much fun, feel alive, in the night, she look good, she look right, we could live, we could die, here she come, channeling my Casanova, she got a body persona, she got a bite like a cobra, I'll take the venom, it's worth it to know ya, she pulling up with that body, I wanna make her a hobby, she got a face little naughty, I wanna chase it till I got her on me, I can't get enough, I need you, I think this is lust, not love, cause everything that we touch gives us a rush, and everything that we taste feels like a drug. Acum, tocmai am cumpărat biletele de intrare, ne-au costat $30 și ce ne-au zis este că la finalul turului o să primim și un rom punch.
așteptăm să înceapă filmul. So, păreri, la rece, rapid. La rece, rapid. Am meritat biletul, tur scurt și la obiect, am avut ghid, am avut o surpriză să servim ceva și de la bar, e minunată grădina e minunată, povestea, a meritat toți banii. Asta după rom panciu pe care tocmai l-a băut Bianca. Da, clar, merită. A fost superbă, un estate din ăsta din secolul XVIII de, cum îi zice, fostă plantație de trestie de zahăr. $15 biletul de intrare, inclus în preț și un rom punch care în mod normal costă vreo, cred că cam $4-5. Superbă și grădina, și casa, și istoria. Ghid în prețul respectiv, foarte, foarte fain și merită. Acum să vedem cum naiba luăm un autobuz să ne întoarcem înapoi în capitală. Numai bine! E ora 3:25, am ieșit de la plantație pe la 1:05, eram în stația de autobuz și încă așteptăm. Și ăsta e autobuz care duce în capitală. Fă-ne rezumatul zilei. În 3 cuvinte? Da, prima oară, stai, este 7, nu se vede, 7:25. 7:25 Am ora zi. plecat de acasă la 8 și ceva. Am luat un autobuz, 2 ore până la Casa Memorială și parcul frumos pe care l-am vizitat. După care am petrecut aproximativ 3 ore jumate, 4 în stație, să așteptăm autobuze către Spice Town sau Bridgetown sau Oyston sau oriunde. Și ce să vezi, n-a venit niciunul. Într-un final am luat 2 autobuze și foarte mega pe scurt am petrecut 12 ore, dintre care o oră jumate pe vizitat și vreo 10 în autobuze și stații. Mi-e și frică să zic. Hai că ai și mâncat jumătate de oră, nu mai Mâncat jumătate de oră, hai. 9 ore jumate, am mai scăzut. Cam asta e. N-am ce zic foarte multe. Da. Și cu asta nu ne mai rămâne să zicem decât bună seara și ne vedem mâine. Numai bine! Bună dimineața! Da, este o altă persoană astăzi în direct. E penultima noastră zi aici în Barbados, așa că ne-am gândit să mergem cu barca, să înotăm cu țestoasele, așa ni s-a promis cel puțin. Ne costă aproximativ $70 pe amândoi, aproximativ o oră jumate de înotat în larg cu minunata viață din ocean. Așa că până acolo vă pup și numai bine! $70 de persoană, nu pentru amândoi. There are the things
Și am ajuns la plajă, este 10 fără un sfert și la 10 ar trebui să plecăm cu barca. Este cea de acolo, aia alb cu albastru, ce se vede. Nenea acum pe ea și o pregătește și sper din tot sufletul să vedem niște țestoase. Ar trebui să facă două opriri, una la țestoase și una la o mică epavă. Acum rămâne de văzut la final dacă a meritat sau nu. Oricum prețul este destul de piperat. Cred că cea mai scumpă plimbare cu barca ever a noastră, adică $140 pentru o oră jumate, mi se pare enorm de mult. Dar ținând cont că este ultima zi, sau mai bine zis penultima zi, am zis fuck it. Vedem cum e. Ne vedem pe barcă. Here we go. You can take me there to this life is all we know. I can't stay if you can't let it go. I never really know what's going on. And even when you're next to me, I feel like you were gone. It's all the things you never show. They're all the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. And even when you're next to me, I feel like you were gone. It's all the things you never show. They're all the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Zine, Mihăiță, și a meritat cu barca cei $70 de persoană. Bă, dacă a fost cea mai frumoasă experiență din viața ta, îți dai seama că a meritat. Da, clar a meritat. Întorși la cazare, în Băiați, am văzut pisici de mare, am văzut țestoase, am văzut peștoi, nici nu știu ce n-am văzut. Oricum, Bancuri super, de pești. bancuri de pești, recifi, o mică corabie scufundată, în fine, de-a dreptul superb, cum am mai zis deja. Cu toate că prețul este mare, deci pentru o oră și ceva, $70 de persoană e enorm, în fine. Ideea e că ăsta latră, de câte ori trecem pe aici, e horror. Era strict telefonul, cățelul. E ca o alarmă proastă. Ideea e că acum mergem aici la Fisherman's Pub să mâncăm și noi ceva local, că în ultimele zile am mâncat local, dar am mâncat local american, gen KFC, Burger King, șafet și alte nebunii de genul ăsta. Am bubițe de la șafet. Niște? Am niște bubițe Da. și bănuiesc că de la șefet. Șefet, nu șafet. Șafet. Eu am bubițe de fel de când am venit, așa că nu mai ești contează. Da. Așa că hai să vedem ce găsim de mâncare.
Și aici mâncăm marlin la grătar. Asta este un fel de banană prăjită și orez. Și bere, bineînțeles. Și uite așa sunt. Asta înseamnă că am băut niște bere și niște rom punch. Și berea ca berea, dar rom punch-ul a fost. În fine. Am băut bere și am stins cu rompanci, Invers tu. Na, în fine, ideea e că uite așa se termină și ultima zi aici în Barbados. Mâine Ultima zi întreagă, mai avem și mâine câteva ore. avem chiar jumătate de zi, 3 sferturi ok, de zi. ok. Avem avionul la 9, da. Dar până mâine, Numai bine! pa! Pa! Și uite așa, din nou la aeroport. Ok, ce drept cu o zi în întârziere, pentru că băieții de la KLM au avut grijă de noi și au anulat unul dintre zboruri. Și acum zburăm altfel, adică nu mai zburăm către Londra și după aia Manchester, ci către Panama și după aia Manchester, dar în fine. O să facem un pic de scandal la ei. Dar nu asta e important. Important e să povestesc un pic cum au fost cele 17 zile petrecute în Caraibe. Și o să încep cu prima săptămână, cea din Vicențiu, Sfântul Vicențiu și Grenadinele, ca să-i zic tot numele. Am vizitat insula mare, Sfântul Vicențiu și una din Grenadine, cea mai mare Grenadină, adică Beckway sau Bechia, depinde, în fine. Da, mi-a plăcut extraordinar de mult acea insulă, peisajele, oamenii, deci oamenii jos pălăria, ieșeai din casă și toată lumea îți zâmbea frumos, îți zicea good morning, hello și așa mai departe, foarte săritori, foarte să te ajute mereu, super, super, super de treabă. Iarăși, revenind la insulă, niște peisaje extraordinare, adică nu degeaba au filmat acolo o parte din filmele din Pirații din Caraibe. Marea, la fel, wow, cel puțin în Beckway, cu plajele acelea cu nisip alb și apă turcoaz, deci nu există termen de comparație. La fel, dacă îți place să faci snorkel, o mulțime de pești, am văzut caracatiță, am văzut calamari, extraordinar de fain. Un pic cam greu cu transportul pentru că au acele dubițe în care te înghesui foarte tare, adică am reușit într-o dubiță de 8-9 persoane să încăpem vreo 23 în total, dar în rest de circulă bine. Prețurile, cei drept mari, dar în Caraibe în general sunt mari. Am făcut chiar și un filmuleț cu prețurile în Sfântul Vicențiu. Da, overall mi-a plăcut foarte mult insula aia. E genul de insulă în care poți să vii și să zici ok, am ieșit la pensie, vreau să mă retrag aici. După care ajungem la ultima perioadă a vacanței noastre și anume săptămâna petrecută în Barbados. Mi-a plăcut și aici, dar nu la fel de mult ca în Sfântul Vicențiu. Insula nu este la fel de spectaculoasă, este mult mai plată. Vicențiu este foarte muntos, e insulă vulcanică, pe când Barbadosul este insulă de corali și este foarte plată din punctul ăsta de vedere, dar și aici sunt câteva peisaje extraordinar de faine. Prețurile cam la fel, deși toată lumea zice că Barbadosul e mai scump, o fi mai scump poate la, nu știu, case, dacă vrei să-ți cumperi casă sau mașină sau mai știu eu ce, dar în mare parte nu mi s-a părut o mare diferență la prețuri. Oamenii și aici sunt prietenoși și te ajută, dar nu chiar la fel de prietenoși ca cei din Sfântul Vicențiu. Plajele, la fel, într-adevăr, extraordinar de faine și am luat și o excursie cu barca aceea foarte scumpă, $70 o oră jumate, dar am văzut pisici de mare, am văzut, cum le zice, țestoase, pești din aia extraordinar de fain. Și la fel poți să vii să faci
snorkel fără nicio problemă. Ce nu mi-a plăcut în Barbados e partea de transport în comun. Dacă în Sfântul Vicențiu, ok, aveai dubițele, mergeau, găseai ușor mașină, te ducea relativ repede, adică în 30-40 de minute ajungeai unde vrei să mergi să vizitezi și așa mai departe. În Barbados, în schimb, din punctul meu de vedere, infrastructura de transport în comun este pusă la pământ. Au fost 2 sau 3 zile în care am fost în niște părți mai, n-aș zice izolate ale insulei, mai la țară, ca să zic așa, nu în zona turistică, și am stat și 3-4 ore după un autobuz. Și după ce vine autobuzul faci 30 de kilometri într-o oră jumătate. Deci e de-a dreptul horror din punctul ăsta de vedere. Ce nu mai îmi place iarăși la Barbados, sunt foarte americanizați, mănâncă foarte prost, foarte multe fast food-uri, peste tot se deplasează numai cu mașinile, de-aia au și aglomerația pe care o au. Da, bine, ok, sunt și mai mulți turiști, populația e mult mai mare decât populația în Sfântul Vicențiu, dar nu. Ce pot să recomand este, cel puțin aici în Barbados, este ok să închiriezi mașină de închiriat pentru că te ajută să te deplasezi mult mai ușor. În schimb, nu avem voie să conducem, de-aia n-am luat nici noi mașină de închiriat, trebuie să obții permis local și nu ne-am mai bătut capul. Am zis că o să ne descurcăm cu autobuzele și ne-am descurcat iși. Da, cam asta în mare despre cele 2 săptămâni și petrecute aici în Caraibe. Per total o experiență super faină, o experiență unică, costă destul de mult și să ajungi aici, costă destul de mult și să stai aici, dar e wow, efectiv wow. Cam atâta și până data viitoare vă zic numai bine și ne vedem în câteva săptămâni.